întrebat ce versiune, pentru că știam. Și ce versiunea Bibliei să o citiți? Aceea pe care o găsiți în viață, mergând cu două picioare sau în căruciorul acesta lui Beni. Pricepeți? Voi să citiți Biblia aceasta vie, care e omul, să o citiți în fiecare zi, pentru că sunteți condamnați toată biserica să fiți o epistolă vie. Voi să citiți Biblia, să citiți Biblia de fiecare clipă. Dar când ați lăsat Biblia și ați închis-o, uitați-vă să găsești o copie a Bibliei dumneavoastră, care se găsește pe stradă, care se găsește în parc, care se găsește la locul de muncă, care se găsește în casă cu dumneavoastră. Pentru că cea mai bună traducere a Bibliei în casa dumneavoastră e soție. Pentru că cea mai bună traducere a Bibliei sunt copiii sfinți. Pentru că cea mai bună traducere a Bibliei în casa dumneavoastră sunt părinții sfinți. Pentru că cea mai bună traducere a Bibliei în biserica voastră sunt slujitorii sfinți și biserica sfântă. Aveți nevoie de Duhul Lui Dumnezeu pentru a face alți oameni din voi. Să nu cumva să credeți că băița asta vă schimbă. Dacă nu va schimba Duhul lui Dumnezeu, nu vă mai schimbă nimeni niciodată. Pentru că lumea nu vă poate schimba, noi nu vă putem schimba, religia nu vă poate schimba. Duhul lui Dumnezeu vă poate schimba în seara aceasta și în veci de veci. Amin. Deci avem nevoie de Ierusalim pentru a putea face dificultăților, să facem față dificultăților care vor veni peste voi și peste noi în zilele care urmează. Iubiților, știți ce au venit peste ei? Calomniile. Știți, dau un exemplu de câteva greșeli care le-au făcut biserica primară. Ei nu dădeau cina ca și noi la grămadă aici. Toată lumea vedea că o să ia cină, pâine și vin. Ei nu au înțeles, au scos prietenii, cum zicem noi, sau oamenii ceilalți afară, o să-ți rămâne doar biserica la cină. Și ăștia, când au ieșit pe ușă, au auzit afară. Ăsta trupul meu, ăsta sângele meu. Bă, ce fac ăștia, mă? Bă, ăștia beau sânge, mă, de om și mănâncă carne. Prima acuzație a bisericii creștine a fost acuzație de canibalism, cu care n-au scăpat decât câteva sute de ani mai târziu. Și apoi și ce a făcut biserica cu ea? O băgat-o pe gâtul evreilor. A doua mare lovitură pe care a primit-o biserica a fost aceea de imoralitate sexuală. Iar i-au scos afară la spălarea picioarelor sfinților. Ce spălături fac ăștia pe acolo? Ce spălări pe picioare bărbați cu femei? Dar nu făceau bărbați cu femei. Nici vorbă. Dar gândul a fost o clipă. Au primit calomnii, batjocuri, lovituri. I-au pus păruc, i-au tăiat în două cu ferăstrău. Au făcut din ei torțe. Cine credeți că le-a dat puterea să reziste? Cine?